Dana Maria Coman. Pășind prin viață cu entuziasm și încredere și cu precauție. Entuziasm și încredere cu precauție. Prefață. Un mare fizician, Niels Bohr, a spus: contraria non contradictoria sed complementa sunt. Dana Maria Coman a ales pentru coperta cărții o imagine ce exprimă, prin limbaj non-verbal, contrarii necontradictorii ce sunt complementare. Ca și zâmbetul de pe copertă, cartea prezintă aspecte contrare necontradictorii, constructive, complementare. Conținutul acestei cărți modelează caractere de oameni. Pot exista mai multe tipuri de interpretări ale zâmbetului de pe coperta cărții. Conectare la ramuri de spirit divin. Dana Maria Coman. Pășind prin viață cu entuziasm și încredere și cu precauție.